Notivă pune și acum cursul de fotografie. Ai de pula mea că e bă, pula. Ce să te duci să-i bați pe toți ăia? Mă bate cu stil, bă, moroșenii. Hai de pula mea că-i floare la ureche să-i fume în gură. Ia uite, vezi cum țin pixul. Vezi? Pula mea, nu știu să citesc. Bă, ce că-ți place? Uite că țin pixul. Trebuie să ieși din Dacia Logan. Te duci, fugi. Se pare că prima angajată apare. Fuge ca proasta de bliz. Apare una cu un creion în mână. Signează autograful. Nu. E Victor Slav. Face-ți poză, Victor. Bă. Ești nebun, bă, fotografia cu stil, bă. Bă, aleargă, bă, ca la maraton, mă. Hai, pula mea, dă-mă alea. Dorești un... Ba nu, e agenda, dracu. Hai de pula mea, dă-i un pupic și trece. Bă, bulă, mă las trec. Iupi! Și mi-a luat și pantofi în pula mea. Bravo, fă, acum pot să păstrez pantofi, oricum sunt de la second hand. Iupi, se pare că nu-s pantofi, fă proastă. Hai de pula mea, că Chris e tăpie și mie să-mi fut în gură și dau la ciclu pe fază. Mi-a dat cu șpictonă. Bă, fraiere, tu e singura mea speranță, bă, te cred pe tine că ești ca Morșanu. Și fugi, bă, pula. Uite cine apare. Bianca Drăgușanu. Ce pula mea. Bianca Drăgușanu îi dau flec, bă, primului paparazzi. L-o să-i lua și camera. Aoleu, i-a dat-o. Iar... Opa. Bianca Drăgușanu și pare că dă primul ei. I-a dat numărul de telefon. Hai de pula mea. Sună-mă dacă ai credit. Bă, pulă. Bă, tu dacă nu mă las trecă, strag una în coaie. Te-am rupt de la jumate, bă, fraiere. A terminat cu stil, doamnelor și domnilor. Mai ales ultima a fost foarte stilat. Asta nu prea are credit în Cosmote, dar lasă-mi pula mea că-i plătesc minutele naționale.